Modernizat și dotat cu aparatură performantă, Spitalul Județean de Urgență din Deva a intrat în elita unităților medicale din vestul țării. Acum așteptările hunedorenilor sunt și mai mari, mai ales din partea personalului medical. Președintele Consiliului Județean Hunedoara, Laurențiu Nistor, gândește la fel. Tocmai de aceea și-a planificat o monitorizare strictă a activității cadrelor medicale. Să nu creadă că nu o să fiu aproape săptămânal de 2-3 ori în vizită la spital, tocmai pentru a ști că există cineva care mai supervizează activitatea și că dorim că într-adevăr cei ce calcă pragul Spitalului Județean Deva vor înțelege probleme de sănătate. Ne-am dorit să fie cât mai puțin oameni bolnavi, dar viața demonstrează că mai sunt și oameni care suferă, dar ne dorim acest lucru, ca oamenii care sunt internați în Deva, într-adevăr se vadă că la spitalul din Deva este empatia a medicului față de pacient, este locul unde într-adevăr pacienții pot să se simtă bine și să aibă parte de un tratament adecvat. Și ca să echilibreze balanța, pe lângă pretențiile privind conduita și profesionalismul personalului medical, Laurențiu Nistor mai declară că vor continua investițiile din fondurile județului în dotarea secțiilor cu aparatura necesară. Până la finele anului ăsta, stădem în funcțiune și un nou modernizat la standarde europene, pe fonduri europene. Este o mândrie că am putut face și acest lucru și după pregătirea UPU, vom face și o clădire deasupra la etajul 1, vom face o clădire în care vom muta toate birourile administrației Spitalului Județean. Clădirea care astăzi găzduiește birourile va fi efectiv spartă, dărâmată, iar în locul acela vreau să fac un parc de joacă pentru copii, un parc unde cei mari să poată sta pe o bancă, când dacă iasă câteva clipe din salon, să mai poată sta la aer curat. Un lucru pe care îl consider normal și trebuie să intrăm în normalitate, zic eu. Din fondurile proprii ale Consiliului Județean Hunedoara va fi amenajată o nouă sală pentru intervenții chirurgicale și o secție de radioterapie pentru tratamentul pacienților bolnavi de cancer.